Să gândești că ești uitat de Domnul, tocmai acum când ești greu încercat, căci Dumnezeu știe prea bine ce planuri mari are cu tine și cât mai are în tine de lucrat. Căci Dumnezeu știe prea bine ce planuri mari are cu tine și cât mai are în tine de lucrat. Să nu spui Domnul azi mă pedepsește, că-i supărat pe mine într-un fel. De treci prin foc te curățește și prin necaz te pregătește, gata să fii când te va chema la El. De treci prin foc te curățește și prin necaz te pregătește, gata să fii când te va chema la El. Încrede-te în Cel ce-a spus odată că ți-e păstor la bine și la rău. Orice-ar veni